Da, am un comentariu și nu am un comentariu privitor la ce vedem cu toții pe caseta aceasta. Am un comentariu în legătură cu reacția președintelui în discuția cu Răzvan Dumitrescu atunci când îi se pune această casetă. Singura reacție care ar fi putut valida un candidat, un om care vrea să fie șef al unui stat din Europa și din lumea asta, era următoarea. E un trucaj. Nu știu ce-i cu ea, dar e un trucaj. Pentru că eu, Traian Băsescu, niciodată n-am dat un pumn în gură unui copil. Dacă mie, Crin Antonescu, mi s-ar fi pus o casetă trucată în care eu loveam un copil, asta ar fi fost reacția mea. Pentru că știu că n-am lovit niciodată cu pumnul un copil. Iar un om care nu știe acest lucru despre el însuși, un om care admite că s-ar putea să fi lovit un copil cu pumnul în gură, pentru că poate l-a înjurat, pentru că poate nu era cu minte, pentru că l-a enervat, un asemenea om nu merită să fie șef de stat nici în Europa, nici în altă parte. Eu trebuie să vă spun că nu știu, evident, care e proveniența casetei. Am prevestit un astfel de război pentru turul 2, dar, dincolo de asta, e încă un motiv să ne fie rușine tuturor că am avut un asemenea președinte. Acest om, în afară de faptul că se comportă lamentabil, inclusiv în aceste ultime zile, și nimeni nu-l întreabă, dar cine ești dumneata ca să monitorizezi întâlnirile dintre persoane cu toate drepturile din țara asta? Cum ai ajuns în halul de a face campanie electorală pe ce au discutat Meleșcanu și Patriciu și Năstase acasă la ei? Astea sunt singurul tale argument. Nu-l întreabă nimeni. Dar în acest moment vedem prin această registrare și mai ales prin reacția domnului Băsescu, care validează caseta, care arată că probabil, foarte probabil, nu e o casetă trucată. Sau dacă asta o fi trucată, poate că în alte prejurări domnul Băsescu chiar a lovit copii și n-a fost filmat. Asta ne arată cât de jos suntem. Adică nu mai discutăm politică. Discutăm despre un mitocan care ne-a condus vreme de 5 ani și care a fost lingușit și ridicat în slăți de oameni care se pretind florile intelectuale ale acestei națiuni. O rușine, o rușine, o rușine.